O să-ți placă! E un canal marca Tralala. Pe Shop Tralala, chiar aici, e magazin pentru cei mici. Cănuțe, pernuțe, tricouri drăguțe. shop.tralala.ro. Iubim hainele albe, dar folosind înălbitor, hainele tale se pot îngălbeni în timp. O singură doză din noul Vanish White Gel Concentrat îndepărtează fetele, combate mirosurile neplăcute, curăță în mod igienic și menține albul ca nou, chiar și după 50 de spălări. Păstrează-ți hainele albe mai mult timp cu noul Vanish White Gel Concentrat. Salvează strălucirea hainelor tale cu noul Color Catcher Max Protect. Culorile care ies în timpul spălării pot păta hainele, dar Color Catcher le absorbe și previne degradarea nuanțelor. Dovada e în produs. Bucură-te de partea colorată a vieții cu Color Catcher. Știai că prin spălarea manuală a vaselor risipim până la 80 de litri de apă? Și că în 10 ani e posibil să fie prea puțină apă pentru noi. Putem schimba acest lucru, să nu spălăm vasele manual. Așa că am cumpărat mașina de spălat vase Bosch și alături de capsulele eficiente Finish salvăm 80 de litri la fiecare spălare, pentru natură și pentru cei dragi nouă. Promite că economisești apa. Noi promitem că vasele tale vor fi strălucitor de curate. Toamna s-a îmbrăcat de gală. Hai la grădi, hai la școală. Ne jucăm și învățăm în cea mai tralala toamnă. Zigalu și prieteni. Zilnic de la ora 5 după amiaza. Zigalu, zigalu. Grădinița Tralala. Hai să gătim! Haideți să gătim ceva bun și gustos și va fi cu siguranță sănătos. Rețeta și apoi ne trebuie un vas să punem fructe și toate legumele în bucătărie cu mulți amici. Să gătim chiar destul de mici în bucătărie cu mulți amici. Ce distracție e aici! Haideți să gătim ceva bun și gustos și va fi cu siguranță sănătos. Rețeta și apoi